interesant. Multe modificări. Care credeți că ar fi 3-5 lucruri foarte dificile și interesante pentru oamenii de Nu sunt numai modificări pe fiscalitate, cred că sunt și pe contabilitate. Practic toată reglementarea contabilă subsidiară legii contabilității se modifică. Adică e vorba de înlocuirea unui vorbit de cifre, vorbim sau peste 5 lei cu 3.055. E un regulament de aplicare a legii contabilității nou, care cred că numai acela poate oferi un seminar distinct pe această temă, pentru că ne-am încercat să facem ceva, dar n-am reușit să îl parcurgem cu totul. Sunt modificări importante în materia TVA, atât modificări care vizează adaptarea la dreptul comunitar, dar mai ales modificări care impun foarte multe sarcini profesioniștilor contabili, e vorba de niște raportări care trebuiau făcute până în data de 15 și 25 trimestral și acum trebuie făcute până în 15 lunar și care credem noi că vor produce mari dificultăți sau, mă rog, muncă suplimentară. Sunt câteva modificări importante care le-am văzut astăzi și din interes privitoare la o nouă procedură de amânare a plății datoriilor din impozite și taxe, ceea ce mediul de afaceri a cerut foarte mult în ultimul timp, având în vedere criza și efectele crizei care cer să tratăm distinct contribuabilii de bună credință și care se pot salva și contribuabilii care nu pot sau nu doresc să-și plătească impozitele. Și sunt modificări destul de importante în procedura fiscală, combinate cu modificări punctuale, noutăți în materia impozitelor directe. Adică e vorba de impozitul pe venit și impozitul pe profit. Nu mai vorbesc de accize, unde se modifică întreaga reglementare comunitară referitoare la regimul circulației produselor accizabile, unde documentele de însoțire în format hârtie se înlocuiesc cu o procedură electronică și care, evident, sunt de interes numai pentru agenții economici care lucrează în acest domeniu, dar una pe stradă sunt foarte multe modificări cu impact pe anul care vine. Am auzit vorbind despre o grevă contabilă. Era o metaforă sau chiar sunt șanse să se întâmple asta? Nu, în ultimele luni am activat ca lector la Corpul Experților Contabili și în țară colegii care țin contabilități ne-au adus la cunoștință nemulțumirea lor față de modul în care se transpun în legea română anumite directive care vizează eliminarea fraudei fiscale și dânsii se gândeau chiar serios, ne-au amenințat experții contabili de la Sibiu, când ne-au amenințat, au plănuit sau s-au gândit la o formă de protest fiscal, pentru că legiuitorul român ar fi avut posibilitatea să aleagă anumite sume de la care în sus să facă astfel de raportări și să elimine sumele acestea nesemnificative care pot conduce, pentru care trebuie raportate toate tranzacțiile interne și comunitare și unde se pot întâmpla foarte multe greșeli, e nevoie de foarte multă muncă din partea celor care țin evidența contabilă, ea nu se poate face la timp că patronii nu le pun la dispoziție toate documentele, iar sancțiunile pot să fie de 10 de ori mai mari decât suma, să spunem, omisă sau neraportată. Și e o problemă. Cred că cea mai mare problemă și cea mai arzătoare problemă este, în momentul de față, pentru majoritatea celor din domeniu, să mărește sau nu TVA. Depinde de politică această decizie noastră, ce informații sau ce credeți că sunt. Eu nu sunt, nu sunt politician, încerc să fiu un bun specialist, dar cred că confruntat cu efectele crizei care în România se vor simți încă un an, nu o să avem decât varianta ori să umblăm la cota unică, ori la cota de TVA și eu cred că mai devreme sau mai târziu va fi greu de evitat o astfel de măsură, chiar nepopulară. În niciun caz nu poate fi vorba despre scăderea impozitelor, ceea ce se mai vehiculat în campania electorală.